Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod din Ark Survival Evolved. Am lipsit foarte mult de pe YouTube, am lipsit o grămadă de timp, multe luni. Am avut foarte multă treabă și n-am mai putut deloc să postez, dar acum revenim în forță cu videoclipuri, cu tot ce trebuie. În episodul de azi ne jucăm pe The Island. E The Island cu mai multe extinsii, adică cu toate măpile. Da, și am băgat și foarte multe moduri cu animale, cu level maxim 800 din astea, știi? Tot ce am prins acolo am băgat. Și da, dacă o să vă placă ce să postez de acum încolo, videoclipuri și seria asta de Ark și poate și alte jocuri, să nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Și hai să începem cu startul. Startul clasic, ne facem unelte din astea și după o bază sau un pteranodon. Mamă, ăsta nu pot să-l iau, ok, drop-ul. Trebuie să am level 25, am level 7, cam am intrat pe mapă, dar nu știu cum am caracterul ăsta, deci că e bioloș. Și am și level 7, nu știu cum de, eu nu mai am jucat până acum, acum fix acum am intrat și am început să filmez. Dar nu știu cum am level 7 și am alea. Și am adăugat, uite, am adăugat animale din astea, din viața reală, Camille, ia auto. O cheamă Camelia. Ia uite, drăguța de ea. A, uite, asta e pasivă, asta pot să-i o bag în găozel. Put aim in food, ia să încerc, poate fac Camila. Călăresc Camila în sfârșit, de când am vrut să călăresc o Camila. În sfârșit o fac. E timpul. Bă, ce repede se face. Dar îmi trebuie să-i dă pentru asta să pot să colorez direct. Nu că ar fi vreo problemă, dar... Bă, așa. Hai să încercăm să o facem. Asta n-am mai făcut până cu cămile. Am adăugat un mod, era ceva cu... Nu știu ce, și leoparzi de zăpadă și... Tot ce am prins, am băgat. Sunt peste 200 de animale pe seria asta. Hai să-mi fac și niște unelte. Am 47 de puncturi. Am băgat și astea cu teleporturi, cu astea care trebuie neapărat, că dacă nu merge treaba. Uite, narcotice. Armura asta nu mi fac, e slavă. Sleeping bag-ul încă o să trebuiască. Awesome-ul, simple bed, așa. Mortarul. Și cam atâta. Asta cred că o să-l fac ca să fac levele. Cu keyboard-ul ca așa să face levelele. Lelele. Hai băiatul meu să ce mai bag. Bă, dar ce ciudat arată să vezi o cămilă în arc. Până acum am văzut numai dinozauri, uite ca traiul ăsta. Uite, se paleo arc, trece la tops. O, două. Bă, stai că la dorm. Îmi trebuie un topor să-l nenorocesc ca să cruciem acest dodo, să-l desterorizăm. Bine, încă. În puțiciune. Îmi pare rău, chiar dacă nu mai existi. O să fie pentru o cauză nobilă această sinucidere de la el. Pot acum să ce bag, doamna Camilă? Doamna Camelea? Nu pot? Ok, o să-mi continui răjmântul. Nu știu ce zic aici, dar zic ceva. Îmi trebuie flint. Flontul. Sunt niște flint. Și acum pot să-mi fac un toporiș. Ioloș blondu. Bă, da, urât, zici că zici de la Giga Chat. Zici că ultimul schelet din ăla care poartă skinny jeans și cu fața de Giga Chat. Hai bă, mă lasă ce-o fac. Parcă n-am stat după asta. Ce e aici? Ce e aia? Bă, acolo e un animal mort? A, nu, scoralilor. Și bă, cum vedeți, aici ăsta cred că e nu știu ce aici. Crystal Isle sau ce, Valguero ce ăsta. Ragnarok. Și în fiecare parte și din astea, uite, Extinction, Genesis 2. Nu prea am jucat astea, adică nu m-am jucat deloc. Genesis și astea, Extinction, Aberration. Și nu știu ce trebuie să faci pe ele. Am văzut că sunt cu zone, copaci neatoxici, nu știu ce. Și cu roboți și cu chestii.
Nu am jucat numai astea normale, gratis, că n-am bani. Nu de alta. Dar acum o să ne jucăm și o să le testăm și o să vedem cum putem muri mai ușor. Să urmăm acest Strobite, care dă creatină și chitină și din alea. Cu toporul. Uite, ne dă și silica și oil. Vedeți că am luat ceva. Și Camila nu, iar nu să-i bag, ok. O să lăsăm această Camila. Uite, încă una. O să băgăm și la asta. Dar nu o să sunt după ele. I-am băgat numai așa să le fie burta plină. Fratele meu, păi de ce n-ai zis așa? Trece încoa. Trece aici unde fugi. Nu mai ai scăpare, dă-te bătut, ai. Dă-te bătut, ai. Ce mai încerci? Nu mai aici, nu mă pai, eu ți-am zis. Ți-am zis că nu mai ce face fratele meu. Bun. Ce le vreau? 10, bun. 10 cu ăsta. Bun. Nu știu dacă o să reușesc eu să fac direct un Pteranodon, ca să aș vrea. Sau nu știu, și Meowning, oare există Meowning din ăla, care îmi place mie. Regele, Meowning. Nu știu dacă există. Ce faci, fraiere? Studio. Sper să nu se vadă cu lag pe filmare. Bare dacă se vede cu lag. Și o să rezolv dacă se vede, cred. Dar eu nu văd la mine, eu n-am deloc lag. Sper să nu se vadă în lag. Dar n-am. Bă, uite dumneavoastră, asta e de la Extinction sau Paleo, ce ăsta? Ăsta atacă? Uite, Sogosaurus. Bă, m-a făcut-o-te în gură, ce m-ai speriat. Bă, ce urât ești. Asta pot să eu bag iar în găuzel. Bă, ce urât ești, libelul, ești gâscă. Bă, leu, ce e ăsta? Strigoni pe familia mea. Mamă, unde am intrat aici? Direct Raptor, îmi pică acum direct în cap. Direct Raptor, ia. Nu se mai e ăștia Raptor, nu se e pe cică iepuri. Raptor pe aici. Se vede că nu mi-am jucat atât de mult. Tot am zis că mă joc, că filmez și n-am mai făcut nimic. Am jucat Minecraft. Poate o să postez și cu Minecraft. Am o serie cu niște prieteni. Și poate o să postez. Să spun și survivale. Cooking pod, o să trească să fac. Stone... da. E deja, am trecut destul de mult din... pierdut destul de mult timp. Bă, uitați ce am găsit aici, bă. Găină, coaie. Bă, găină, coaie. Unde ți cocoșul? Bă, ia-uzi cum face coaie ca o găină. Asta e prietenul Dodo. Uite-te în gură. Să nu faceți asta în viața reală. Nu insinuez la agresiuni pentru găini. Dar la asta trebuie să-i vină și sfârșitul. Nu mai suferi aici pe lumea asta. Mamă, ia vedeți. Ce e ăla, bă? Deci că scoarne de rinocer, de taur, de megaloceros, din ăla. No, bun, acum o să stau eu puțin să fac niște levele și să mă pregătesc cu niște narcotice să fac un pterodactil din ăla, un pteranodon și să mai explorăm pe aici, planeta asta suspicioasă. Și revin după ce îl adormim pe pteranodonul. Eram aici cu Lidian și a vedeți ce am găsit, fraților. Am găsit elefant, coaie. Poți să-ți lim trompa. Bă. Și e și aici un animal mort. Ce e asta? Dominus Rexus. Bă, coaie, stai viu. Aba, nu. Bă, ce m-a speriat, coaie.
creat Cerato Venom Spine. Bun, hai să le iau pe... Mă, ce am să fac, am scris viviu. Nu știu, s-au bătut aici, dar l-au bătut pe Ceratos. Pe elefantul. Hai că am zis că fac astea, mă pun să fac pentru Trandon și vin de acolo. No, bun. Am revenit și am vrut să fac aici, am vrut să fac narcotice și am văzut gen că am băgat modul ăsta cu narcotice mai bune, că n-am băgat animale de level mai mare și îmi trebuie narcotice mai bune, știți? Numai că am văzut că ăsta gen dai 5 pe el, 5 narcotice și pe ăsta dă de 5 ori mai mult, numai că dai 50, care ar veni 10 cum ar veni. Înțelegeți? Și mai bine decât să fac o din asta, am făcut 15 din astea. Și acum am văzut că eu nu pot să fac Pteranodon pentru că este la level, nu mai știu ce level, la level 38. Iar eu am level 15. Așa că nu pot să-l fac acum. Și m-am gândit la altceva, mi-am făcut niște din astea. Mi-am făcut aici asta, SES plus ca idee. M-am gândit să fac un parasaur și o bază aici pe plajă. Și în episodul următor o să facem un Pteranodon și o să mai explorăm din artă. Pentru că nu pot să fac atât de mult level. What the fuck e asta? Mă atacă oare? Hello. Gigantisponsaurus. Ok. Aici e plin de monștri, de ciudățenii. Uite-l pe ăla. Lasă-vă broasca în pace, bă. Trebuie să ne grăbim pe aici până apă, că e periculos. Deja o să încerc să fac un parasaur, acum să fac un arc îmi trebuie. Să vedem, un arc, niște ud îmi trebuie și pentru asta îmi trebuie mai mult tech și flint, ok. Ce să-mi trebuiască niște wood. Niște wood, bun. Tech luăm din partea asta. Luăm niște tech de aici. Bun. Și îmi trebuie și niște flint, să fac mai multe săgeți. Îi fac compi. Ce nu-mi plac ăștia că vin după mine, mă stau pe capul meu. Mă enervează aia, mici. Mamă, uite unde am venit. De nu mă rupe ăsta acum dacă mă vede. Trebuie să mă grăbesc. Hai și îmi bate ăsta în ureche, urâtule. Dar nu când îmi fac eu un ureche, dar nu te șterg de pe fața planetei pământului. M-au rupt. Nu bun, hai să fac aici și să fac, mai trebuie să fac și niște... n-am deblocat. Narco... Nu astea. Opa. Da. La 21, what the fuck, am și uitat. Și am 16, coai. Nici săgeți cu tranchizant nu pasă. Nu trebuia să nu pot să fac. Nu, bun, hai că trebuie să omor acum ceva. Și nu știu pe cine să omor. Mamă, ce level are ăla. Bă, să nu mă duc înspre ăla, bă. Du-te, bă, de aici. Pere. Vezi că ai level 400, lasă-mă în pace. Du-te la frații tăi. Hai, bă, marș. Bă, bărule. Gata, hai. La culcare. Și am făcut level, un level. Ce mult. Bă, mai god, trebuie să mor ceva mai mare. Oare ce să mor eu? Nu știu dacă pot să-l omor pe ăsta. Parasaurii ăștia ce level-ăs? Ăștia mă atacă de fapt, că ăștia spale o din aia și ăștia atacă și ăștia îmi plac. Trebuie să mor ceva ca tine. Sperăm că l omorăm și câtă viață are ăsta. Că n-am super awesome spy-list, nu? Să văd. Hai că-i dau așa mai rapid, că cred că acum scapă și ăsta cred că mă atacă cu aia. Da, nu-l omor eu pe ăsta niciodată. Fugi, tată, fugi. Fugi. Că dacă se întoarce la mă rupe acum, de bătăi. Uite unde din ăsta că și mă rupe.
Am de l-am atacat și nu știu ce level e. Nu are urâtule. Unul jos. Și vine și frate, tu mamă ce level are ăsta cu aia, dacă futuți. Bă, nu. Bă, aie. Bă, vine un Dilo cu level 700 la mine, la real ce ați făcut. Eu stai că eu am atacat primul, deci eu-ți dă vină, dar nu mai zicem. Și m-a spawnat și fix lângă urâtul ăla. De ce-o fi el. Mutație. Opa, am făcut un level. L-am omorât pe ăla și am făcut un level bun. 18. Da, 18. Încă 3 levele, da. Pe la 21 încă 3 levele. Trebuie să mai fac și după o să putem să facem. Și acum cred că nu o să mai stau eu ca să mă omor pe ăștia pe aici. Să revin după ce fac eu level 21 să facem Trank Arrow și să punem Parasaur jos. Revin de acolo. Bun, am găsit aici un Parasaur de level... am uitat. Păi, am oprit astea. Parasaur de level 140. E level mic, pe lângă limita care am pus eu. Numai că... Na, de început e bun. Să folosim acolo. Deci hai să-l lipim asta, să punem asta aici. Bun. Deci frisorul meu, vină încoa. Sper să nu fie vreun prieten de-a lui pe preajmă și deja l-am văzut. Pentru că o să mă atace. Bă, la asta nu pot să-i dau pe ăla, am uitat, coaie. Că stai din la paleo, ce prost ești, bă. Dă-i tată, fugi. Fugi, nu te opri. Hai că am putat. Gata, au fugit. Am lăsat în pace, bun. Deci trebuie să găsesc acum ăla, nu știu dacă e. Ăla cred că tot așa e. Trebuie unul normal, frate. Mi-a fost și mie și boala, dar așa că-s bune. Dar nu știu dacă ăla de acolo e... E normal. Dar cred că e tot paleo, din câte văd. Că văd care spatele mare. Ia să hai să vedem. Tu nu mai mă ataci, nu mai treabă cu mine. Aia zic. Te pup. Era numai un prank. A fost un prank. Ăsta cred că e normal. Sau? Are vergeturi din alea? Da. Ăsta iară paleo din ăsta. Fai, și nu știu cum ăsta nu pot să-i fac așa. Trebuie să găsesc unul normal. Unul normal, unul normal. Dar revin după ce găsesc unul normal, mamă ce se bate ea. Trebuie să găsesc unul normal că ăștia nu pot să-i prind în bola, revin. Am găsit aici tot așa un paleot în ăsta, numai că l-am găsit, era înțepenit aici în astea. Și nu știu dacă mi-ajunge să-l adorm, de 224 level. Am 14, am dat de fapt, mai am încă 4. Am dat 10 săgeți până acum. Sper să pice, dacă nu... Am văzut niște cămile mai încolo, tot la cămile mă întorc, să le dau la buci. Adorme, adorme, adorme. Bun, adorm, pică, pică. N-am ceva o bâtă să-i dau lui ăsta. Fă-mi o bâtă. Repede, fă-mi o bâtă, fă-mi o bâtă, fă-mi o bâtă, fă-mi o bâtă, fă-mi o bâtă. Te udă în club. Uite aici. Bă, mă atacă? Bă, a dormit. Doamne ajută cu aia. Sper că pot să o fac. E femeilă. Ia, mănânci, nu? Na, multe ia de aici. Opa, n-astea. Și din astea, și din astea. Bun. Te faci, nu? Da, training. E bun. Deci, ne-am făcut și parasaur. La limita limitelor. Că era să n-adorm ăsta. Da, chiar cât ori au avut. 3500, o să-mi trăiască în narcoberii. Revin după ce se face asta. Am reușit să fac primul meu animal. Și revin după ce se face. No, bun, băieți, s-au făcut asta. Parasaur, numai că, na,
N-am putut să-i punem acum, îi schimbăm numele, că am fost plecat, că am văzut niște animale moarte, deci am vrut să merg să iau niște carne. Îi punem numele, ce nume să-i punem? Primul nostru animal, după seria asta. Pădureana. Pădureana o să o cheme. E fata, da? Bun. Tu, Pădureana, o să vii cu mine, vină încoa. O să trească să-ți fac un saddle. Nu știu dacă folosești acela saddle ca ăla normal, ca parasaur normal. Doar că vină încoa. Și uite, dați să vă arăt. Era aici un pește din ăla de pas să meargă pe uscat. Pește din ăla de sare. Și ori murit aici doi, nu știu cum au murit, sorul de la oxigen, nu știu cineva. Și le-am luat, uite, am luat de pe ei, am luat, uite, prime și carne normală de pește. Și o să ne facem aici baza. O aducem aici pe pădurea, nu o aducem. Baza noastră cred că o să fie cred că aici, la ruinile astea. Uite un Explorer Note. Ok, nu mi interesează. Am dat și levele. S-a băguit. Hai încă pădurea neapărat să ești. Nu încă. Nu știu sigur unde să-mi fac baza. Cred că o să-mi fac. Uite pe aici, prin față. Hai, da, încoa. Și cu pădurea o să putem să facem foarte multe beizuri. Pădurea. Dă-le. Dă-le. Mamă, 155. De capul meu. Dă-le. Lăsa. Dă-i, dă-i, dă-i. Dă-i cu capul, dă-i. Bravo. Dă-i și ăsta. Dă-i, bravo. Hai ce, tatuna. Oh, gata, gata, gata. Șșş, te liniștește, bun. Bă, dar se aude aia pe fundal, mă oprește, mă, fratele meu. Cât mai vorbești? Și tu de ce te miști? Ai probleme? Behavior neutral. Gata. Când te atacă cineva, ataci înapoi, da? Atacă-l pe ăsta că m-a atacat pe mine, deci l-ataci tu înapoi. Atacă-l, mă dă-l. Deci un parasaur, ce level are? 140, mamă, ce bun e ăsta. Dar nu am aerosuri să-l dau jos. Nu, bun, stai aici, stop. Hai să-mi pun astea mele. Punem aici. Și o să mă pun eu acum. O să-mi pun eu acest chest aici și o să strâng materiale să ne facem o bază din piatră rapid aici frumos, la priveliștea asta. Și revin după ce fac toate materialele pentru bază. Ceva timp am terminat și aici casa, cam așa arată. Mai am astea de mutat acolo, imediat de mut. Am stat ceva la ea să fac pentru că e de piatră și am stat către 80 de piatră pentru din asta, 60 pentru acoperiș, deci trebuie multă piatră pentru asta. E destul de micuț, dar eu zic că de început e bine. Așa, de început. Aici frumos, e de 5 fundații. Aici mi-am pus un din ăsta și am băgat și în ăsta spar powder să țin alea. Și hai să le băgăm astea, de fapt, acum. Fundația asta nu mai trebuie, dar o iau. Hai să facem în ăsta. Trebuie să toate astea. Am și storage-ul. Repair. Și acum pot să dau pick-up, bun. Și pe tine o să trească să iau tot și o să trească să te pun repede înăuntru. Preserving bin. Și la pădureana i-am pus un cedar să pot să o coloresc. Așa. Am repede toate astea. Frumos așa rapid. Bun. Avem și asta, iar îl punem aici. Cred că așa, bun. Frumos. Și ne băgăm lucrurile în el. Tot. Da. Și
Da, aici pe pădurea mea am pus saddle-ul. Frumos, pădurea mea. O să coloresc, că am pus setul normal din ăla, deci cu setul normal poți să colorești, să-i dai right. Și cam atât pe episodul de astăzi. Pentru că am făcut ceva, eu zic că am făcut început un parasaur, o casă, eu zic că e destul de bine. În episodul viitor, următor, în episodul 2, o să facem un pteranodon, așa sper să fac. Și să facem smithy-ul, forge-ul și alea, știi, să facem pe metal, să ne băgăm să facem din astea de metal. Crossbow-ul l-am învățat, că uite, am făcut 42 de level, deci pot să învăț și aia de parasaur, saddle-ul. Am deblocat aici câte ceva. În episodul viitor o să facem multe chestii de metal și din astea. Hai să pun și pe pădurea aici, frumos, lângă casă. Să fie aici protejată de mine. Chiar dacă ea dă mai mult damage ca mine, așa. Aici frumos, lângă casă. Și ca de aia. Și cam asta e. Aici i-am pus niște geamuri la casă. Să am vedere așa la ocean. La oceanul plin de creaturi. Și da, bă, băieți, cam atâta pe episodul de azi. Deci că am făcut câte ceva. Și că am început bine. Și ne auzim în episodul viitor. Dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!